Cel mai apreciat eveniment de carte din România, Bookfest, se deschide mâine la București. Cea de-a 8-a ediție a Salonului Internațional de Carte sărbătorește în acest an cultura și literatura germană. Pe lângă noutățile editoriale, putem participa și la dezbateri, întâlniri sau conferințe cu autori români și străini. Vorbim despre eveniment și despre literatură în general cu invitatul nostru, criticul literar Dan C. Mihailescu. Bună dimineața! Bine ați venit la noi în emisiune. Mulțumesc foarte mult. Ați venit invitație. Cu mare drag. Ați venit cu o carte proaspătă. Este o pâine proaspătă apărută aseară la orele 7 și pe care o lansăm sâmbătă de ziua copiilor. Cartea ca destin, Daniel Cristiainache, în dialog cu dumneavoastră, e un fel de carte de memorii, să înțeleg. Mie mi să nu fie un fel de ultima carte din viață. Asta se fac cam spre 70 de ani, știți? Dar am stat așa să mă gândesc, dacă am aproape 60 de ani, dacă am deja 2 infarcturi, o embolie și 3 bypass-uri în care nu mai merg decât 2, zic, ia să-mi pun eu viața pe masă. Iar Daniel m-a provocat foarte bine pentru că avem 52 de întrebări care practic acoperă și România, și viața mea, și literatura. Da. Dumneavoastră păreți un vital foarte energic și optimist. Eu nu cred că aveți obsesia asta a sfârșitului care a bântuit pe mulți autori în literatura română. Dar știți că mi se întâmplă cel mai banal lucru. Din ziua în care vezi moartea cu ochii, te convingi că ea fiind singurul lucru sigur din viață, fiecare zi este superbă. Și astăzi m-am trezit cu mierloii în cap, cu gândul că vin la dumneavoastră, pe care vă admir de mult timp. Mulțumim. Așa, și deci acum ne pregătim de târg. Este un târg mai aparte pentru că nu mai vin francezii, nu mai sunt hispanofonii, ci vine aria germană, Austria, Elveția, Germania, y compris autori români care sunt acolo. Nu vreau să ne îndepărtăm foarte mult de subiectul cărții, pentru că ați intrat deja în organizarea evenimentului, vorbim și despre acesta, dar vreau să aflu mai exact asupra căror aspecte din destinul dumneavoastră vă opriți în această carte. Pe de o parte sunt întrebări de ordin uman, subiectiv, frivol. Copilăria mea, cei 5 tați pe care i-am avut, Mahalaua, Giurgiului, prietenii. De altă parte sunt întrebări de tehnică literar, de pildă dacă avem un limbaj porno pentru literatură română, cum e viața politică de la noi, drepturile homosexualilor, inclusiv a reușit să scoată Daniel de la mine relația mea cu Dumnezeu de o parte, cu biserica de altă parte, generația 80 față de cei noi, 2000 față de 90, de unde acest flux de confesiune, de memorii. V-ați lăsat greu convins? A fost dificil procesul de interogare? Da, foarte greu. A durat vreo 4 ani, pentru că eu sunt o natură pe cât de reactivă, pe atât de căpoasă, de reticentă, sunt susceptibil. Noi doi nu semănăm deloc, absolut deloc. Sunt 20 de ani între noi. El e centru-stânga, eu sunt centru-dreapta. Eu am trăit în ceaușism, el nu părea, dar una peste alta cred că facem o osmoză. Suntem 2 semisfere care se leagă bine. Vreau să vă spun că trăim un moment confesiv. Critica literară vrea să devină personaj literar. Tot acum, sâmbătă, lansăm un volum de convorbiri Alex Ștefănescu cu Ioana Revnic. Tot sâmbătă se lansează Daniel Enache în 12 interviuri cu scriitori de diferite vârste și vineri se lansează un volum de interviuri la Polirom, Marius Cheivu, cu vreo 25 de autori. E o foame de confesiv. Cum facem să readucem atenția publicului mare, publicului larg, care, conform studiilor, e orientat în principal în continuare de beletristică și uneori chiar de beletristică asta care vinde tiraje foarte mari, să aducem atenția spre critică literară, spre această natură confesivă, da, cu un spirit analitic totuși, deci nu doar detaliu și memorialistică de dragul memorialisticii. Cum cred că până la urmă depinde foarte mult de relația, de natura de entertainer pe care noi acceptăm să o jucăm. Prea mult istoria literară a stat într-un turn de fildeș, dând lecții, cerând poporul să vină înspre literatură. Ei bine, nu, cred că trebuie să facem un pic, să ne ambalăm, să ne deghizăm un pic, să venim chiar înspre cei de 4, 5, 6 ani sau între cei de 15-18 care s-au format cu Harry Potter.
Noi, de pildă, disprețuim puștimea de astăzi, mai ales domnișoarele care se dau în vânt după romane cu vampiri, bricolici, elfi, troli. Foarte bine, vrăjitori, dacă asta vor și prin astea ei vin spre evul mediu, renaștere, alchimie. E un lucru foarte bun. Da, sunt bazmele noi generații. Pe de altă parte, exact. Pe de altă parte, dacă lumea vrea totuși romane horror, dacă vor SF cu tunuri, cu laser, războaie cosmice, trebuie să-i lași așa. Întotdeauna în lume, de când este artă, au fost falii mari. Între cei mulți care vor romane de aventuri, cavaleri, science fiction, poliție și cei care vor artă. Și pentru că vorbeați de dimensiunea asta de entertainer, de om cu toate aspectele lui umane, care se dezvăluie în lumii întregi, am citit, mărturisesc, câteva fragmente publicate în presă din această carte și vă dezvăluiați ca un mare tipicar acolo. Povestiți-ne câteva dintre ritualurile dumneavoastră, așa, dintre tipicăriile matinale și de scris, nu numai. Da, pastele are fiecare. Eu am, de pildă, romane pe fotoliu, cărți sobre pe birou ca să scriu pe ele cu pixul, citesc memoriile întins în pat pentru că pot să navighez cu ochii pe tavan din timp în timp. Am melodii, sunt cărți pe care le ascult pe rock, cărți care merg pe blues, care merg pe Sunt foarte curios aici. Care e playlistul? Este lung aici. De pildă, memorii de închisoare, poți să pui Jailhouse Rock cu Elvis, foarte bun. Dar vreau să vă spun altceva. Aștept la târg două lucruri, ca lumea să vadă șirul de memorii, confesiuni care apar la Humanitas și vreau să vă recomand la Editura 3, doi autori neașteptați. Este un tip, Joel Dicker, care face un roman polițist de 700 de pagini. Care a și venit în România, dacă nu mă înșel. Da, exact. Și care are cazul, adevărul despre cazul Henri Kébert, un tip care la 27 de ani ia premiul Academiei Franceze pentru roman. Iar de cealaltă parte, tot la 3, îl avem pe premiatul cu concurs de acum 2 ani, Jérôme Ferrari, cu un volum mai rafinat, mai surfilat între Sfântul Augustin și o familie de astăzi. Deci avem un târg plin. Aveți evenimente, mi-am notat aici, aveți 3 zile pline de evenimente în care sunteți numai dumneavoastră acolo. Vinerea și am 3 lansări, sâmbătă 4, duminică 2. Deci la toate orele pot să vă găsească oamenii acolo, de la prânz încolo vă găsesc dacă vor să vă întâlnească. Și să vă mai spun un lucru, să nu ne mai speriem noi că cartea pe suport de hârtie dispare. Da, dispare. Acum voi luați tablete online, audio, bucuri, ei și... Dumneavoastră aveți site personal, sunteți un scriitor cu site personal, deci... Da, dar nu l-am văzut în viața mea. Nu scrieți dumneavoastră? Un prieten mi l-a făcut în dar de ziua mea, eu sunt alergic la... Oricum, ideile dumneavoastră ajung acolo, deci tot ajunge într-o formă electronică informația de la dumneavoastră către publicul larg. O ultimă întrebare vreau să vă mai pun. Vorbeam despre faptul că este Bookfest-ul dedicat culturii germane. Vreau să vă întreb pe de parte de ce tip de cultură sunteți dumneavoastră mai apropiat, a cărei țări? Și pe de altă parte, din această cultură germană, ce ați alege? E o întrebare foarte bună și dificilă, fiindcă la 16-17 ani mie n-a avut cine să îmi spună să optez în funcție de așteptări pentru abisalitatea romanului rusesc, pentru sentimentalismul romanului franțuzesc, pentru pragmatismul britanic, încât m-am forjat la spiritul francofil, francofon. Sunt bolnav de Balzac, Stendhal, Flaubert, dar cu sufletul, cu partea metafizică am rămas în Dostoevski de la 18-20 de ani și practic sunt legat de realismul social britanic. Anglia și americanii practic știu să facă și cu spiritul slav, și cu spiritul germanic, și cu spiritul francofon, știu să facă așa o bilă mare de lovit popicele care sunt peste tot acum. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la noi în emisiune. Cartea Ca Destin, așadar lansată la Bookfest poimine. Da. Mergeți să vedeți exact ce se întâmplă acolo. Vă mulțumesc încă o dată. Mulțumesc și eu mult de tot. Anca